De ce nu crezi? Glumea. Ah, Crezut că-l Ce cunoști. faci, moșul? ce să fac, baba? Uite, sunt supărat, mi cam rău, așa, am răcit rău de tot. Cunoști pe asta? Da, frate, face YouTube. Ce Ce zici? YouTube faci? Ea ce YouTube face? OnlyFans, puiul meu. Da, alea de fac și eu bani acolo. Ce să OnlyFans? mai Ah, fac da, alea intra- de se dezbracă femeile. Eu mă Intră dezbrac, pe asta baba și mea. de asta și- Poftim? Eu mă dezbrac, nu ele. Ah, da, normal, au ce vorbesc. Zi-mă ce face băiatul să mă Băi, frate, interesează. intră pe OMTV ăsta Așa? și vorbește cu fete și se Hai. înregistrează și pune pe YouTube. Am înțeles, vezi să nu înregistrezi pe Nu, mine, că se baba uită. mea. Nu, tot un fel de Mișcă, prostituție mișcă, online baba. fac și eu. Ce crezi? Că mi-e rușine să recunosc? Faci bani? Mă, slăbuț. 80 de euro, 100 de euro. Săptămână. Da. Îmi Slăbuț. trimiți și mie 5 lire pe o Păi da, baba mea, dar eu după ce că am făcut puțin, Hai să facem tu ai zis că nu vrei să te înregistrezi. Păi dacă îmi dai și mie ceva acolo, te las. Taci de cu că Facem. ne bate lumea pe amândoi, taci din gură. Stai, ce Glumește fata, mă, glumește, băieți. Da, mă, sunt supărat așa, sunt obosit, supărat, nervos. Am dat de una, n-am vrut să dezbrace, m-am dezbrăcat eu, m-am lăsat corpul în soare, n-am făcut nici bani în seara asta. Auzi, fită de femeie, vezi aiurea să mă... Păi dacă eu eram bine rău de tot, sora mea, auzi, m-am dezbrăcat, m-am făcut ca lumea, dacă vezi cum se făcuse tank, spărgeam nuși cu el. Ce Oh, nu! Eu nu mă joc, eu când îl scol, ce ești nebună. Ia, bravo ție, ia. Da, și acum sunt supărat, 80 de euro. S-a dus. Păi nu, e pe seară mă, 80 de și euro, păi ce ești nebună? Așa, eu muncesc 100 de lire toate zile. Hai că muncești pe 100 de lire toată ziua. 120, scuze. Aia zic. Și alte 8 ore, 80 de lire. Aiurea, schimbă job. Păi ce să încerc? Un job, blowjob, ce să încerc? Te duc aici la mine la colț, Au, da? fac bani acolo Sunt niște femei de-astea care stă la Iamăneni. și le Lire. Le bag pe ele și îmi dau banii alea? Clasica română de la Aragaz. Nu mai merge bricheta. Nici mie, baba mea, nu mai merge ciocanul de mult. De ce ți-a căzut? S-a făcut aparat de e- pișat. Hai, lasă-mă că vreau să-mi plătești și ochii cu o femeie pe aici, bună, hai. Hai, vorbim. Bine, hai. Nu te-aș făcut niciodată cu vorbă, calmează-te. Bun, acum ești în Austria? Da, sunt foarte calmă. Ești în Austria? Da. Ok, ce faci acolo? Forța. De cât timp ești? 6 ani. Oh, ai ceva. Da, tu nu ai iubit sau soț? Ah. Da. Tot singurii se apeleze la mine. Dacă au bani. Nu, las că am eu. Ai tu? Ai bani? Din ce faci bani? Din muncă, din ce? Ce muncești? Lucrez la o firmă. Com? Lucrez la o firmă. Șoptim. Poți să vorbești un pic mai tare? Lucrez la o firmă. Nice. Te auzi dublu. Știu cum aud dublu, dar și ea se aude dublu. Eu nu au dublu. Eu aud dublu. Ah, deci suntem oarecum live. Am luat căldurile să moară familia mea. Da. Da. Oana n-are nicio treabă cu mine, mă, să moară mama de... Bă, are microfonul aici, cu are microfon de la așa, din Păcăști, n-are nicio treabă cu mine. Cine-i Oana? Sora mea. Sora ta. I-am luat și calculator. Nu, eu cred că o să mă las, da, eu cred că o să, sunt fratele mai mare. Eu cred că o să mă las, mă, că nu prea găsesc pe nimeni să vorbesc. Să trăiești. Vezi că am dreptate? Dumnezeu. Nu are ce că m-am băgat la piscină sau cu el. Sănătate. Mersi. Sunt foarte răcit, îmi curge nasul de tot. Am și febră un pic. Cred că îmi trebuie aspirina. Poate ai COVID. Poftim? Nu, când eram mic și mă uitam la el, îi ziceam Guvid. Ah, ok. Da. Auzi că ți-e trebuie o asistentă, nu o aspirină. O asistentă? Ce să-mi fac asistentă asta? Dar de grijă de tine,
relax, ești răcit. Păi poate vreau ca Mașa să aibă grijă de mine. Păi aia ziceam și eu, numai Păi că- vezi? Ah, scuze, despre mine era vorba. Nu, de bunica. Mașa, poți să te întreb ceva? Ia vezi, poți? Care crezi că e principala calitate a unui bărbat în pat? Forța. Cu care împinge? Cu care o ia pe sus. Cu care te ia pe sus. În pat, nu te ia pe sus. Cu care te Prinde. Te prinde. ține. Ok, Te... dar din ce știu eu, nu prea trebuie forță la sex. Depinde de plăcerile fiecăruia. Ești pe sadomaso? Ah, ok. Nu neapărat. Te simți bine când ești dominată? Da. Tu domini? Nu. Ah, deloc. Nu. Ok. Ai fost legată vreodată? Poftim? Ai fost legată? Nu. Ok. Păi și cum ți-ai dat seama că îți place să fii dominată? Da. Că să te legi e un element al sadomaso, gen să te domine. Dar nu chiar genul de dominanță. Da, mă, știu, gen un pic de choke, așa, un pic de, nu știu, să te strângă, să dea câteva palme la fund, să te tragă un pic de păr. Corect, nu? De astea simple. Asta zic că nu trebuie forță, părerea mea. Da. Dar nu știu ce să zici. Ce stăm? Ce părere ai despre oamenii care fac sex la prima întâlnire? Foarte bună. Dacă ei simt să facă chestia asta, atunci de ce nu? Ah, tu ai făcut vreodată sex la prima întâlnire? Nu. Ah, ok. Înseamnă că nu ești adeptat de just sex. Nu. Și totuși nu ai o relație lungă. Nu ai o relație acum, sau stabilă. Am avut Cât a durat cel mai mult? 4 ani. Nu, actul. Înțeleg că m-ați somnit. Nu știu că nu am Bă, uitat. eu de exemplu eu știu, duc 6 numere, nu știu, 3 ore. Nu știu. Nu știu. 2 ore, 3 ore e mult? 2. 2 ore maxim. Nu știu. Cu tot cu preludiu. Aia zic. Eu am o problemă așa, eu mă exces un pic mai greu în ultimul timp. Cred că de la băutură am început să beau foarte mult. Nu cred. Nu crezi? Gem? Ce întrebări pui? Mă, nu pot să mă înțeleg cu ea. Păi nu, ce să-ți mai zicem dacă nu vrei să te întreb? Păi întreabă și tu ceva atunci, dacă îți plac întrebările. Păi, dar ce să întreb? Întreabă-mă în cât timp prind suta, de alea, câți cai am, cât duc. Nu știu. Vrei să vii la piscină la mine? Da, să ai grijă să te îmbraci bine că răcești. La piscină? Să mă îmbrac? Păi nu, să te îmbraci după ce ieși din piscină, că așa fac eu. Sar în piscină și aparent vin la aer condiționat și o iei razna. Să mă îmbrac după ce? Păi nu-i problemă, că pot să... Nu prea te aud bine, ai niște căști să ți le pui? Iau o geacă de iarnă, ceva, să iau cu mine sau... Pune-te rău niște căști că mă audă 2 ori și nu te aud tare pe tine. Nu am. Îmi pare rău. Săra... Like you? Ești la cheu? Sau ce? Like you, mă. Like, asta e să mai întâmple. Bă, eu nu știu engleză de-astea, bă. Pe română, mă, tată. Bine, frate, ca tine. A, adică ești Așa. popular sau ce? Îmi zic că... Da. A. Ești bine? Ce zici, mă, nane? Care nane, frate, că eu sunt stoned. Ah. Ce faci? Bine, tu? Păi caut femei. M-ai găsit. Ha, mă, că n-arăți ca o femeie. Semăn cu mama, ce ai, frate? Dacă zici tu. Mi-am amorțit Mai jumătate de bești? mână, cred că am făcut brain-fart. Și mie. Eu scos stânga. Eu dau. Stai. De la tine, de la lab. De unde A, ești? credeam că...
Sunt din Filiaș. Ha? Din Filiaș. Unde e asta? În Dolci. De la Bănel? Nu Bănel, frate, ăla nu știu de unde. Stai mă, nu e filia... Caută, frate, pe Google, uite, dacă Nu mai contează. Și cum te cheamă? Zani, salut Zani. De unde ești din Filiaș? Mi se zice Sound, mă cheamă Laura. Salut Laur. Laur, guess who? Bam, bam. Salut, Alex. Te pop. Ești cântăreț? Da, frate. Ce cânti? Am făcut chiar o piesă în care ziceam ceva despre tine. Poți să-mi reciți, gen partea? Ceva gen, nu mai știu versurile foarte bine, dar lumea mă confundă foarte... E de bine, hai zi. Sunt foarte prost. Și nu mi-aduc Asta ai zis de despre mine. A, nu. Na. Zi-mi partea aia. Poți să-ți dau piesa dacă vrei. Dă-mi piesa. Uite. Scriu aici că o pun acum. Ok. Și pe la început, final, pe unde e? Undeva pe la mijloc. Gen, e prima strofă, dar prima dată vine cu refrenul. Bine din tot, hai, dă și un pupic și să te invit la dans, te cum sau una blondă. Jim Bea Khalifa, sunt cu doi degeaba și Ruben, una blondă. Jim Bea Khalifa, sunt cu doi degeaba și Ruben. Pist, whisky, vodka, iarbă tequila. Pist, whisky, iarbă tequila. Pist, whisky, iarbă tequila. Pist, whisky, vodka, iarbă tequila. Tipul mă vrea, dar mă vrea mai tranquila. E super criminală, e super chela. E bine de tot, mă ascultă BMW. Pist, whisky, vodka, iarbă tequila. Tipul mă vrea, dar mă vrea mai tranquila. E super criminală, e super chela. E bine de tot, mă ascultă BMW. Minte, dar nu vrea și e să mintă bine. Se vede clar că îi place de mine. Baby, aici noi nu suntem în filme, dar pot să stau filme. Dacă du filme, vrea doar BMW. Nu se vede limuzine, vreau un băiat. Dar n-aud unde zici gen. Pist, whisky, vodka, iarbă tequila. Pist, Păi după Imogen, zic ceva de Imogen și te zic de tine. whisky, iarbă tequila. Pist, Mersi frumos. vodka, iarbă tequila. Tipul mă vrea, dar mă vrea mai tranquila. E super criminală, e super chela. E bine de tot, mă ascultă BMW. Te pe YouTube și mă pune pe TikTok. Hai, dă bine din cur, hai, dă bine din tot. Hai, dă și un pupic și să te invit la dans. Te cunoști de undeva, tu ai cumva OnlyFans. Tu e pe Instagram, m-a confundat cu Conacu. Să ne pun ca Imogen și mai tu pe isca dracu. Frunză ca Ferraro și Mă, stai mă. ia. undeva, tu ai cumva OnlyFans. Tu e pe Instagram, ascultat, ai dat acolo, cu a? Conacu. OnlyFans, tu e pe Instagram, dă și un pupic și să te invit la dans. Te Dă și un pupic și am să te invit la dans. cunoști de undeva, tu ai cumva OnlyFans. De Tu undeva, tu ai cumva OnlyFans. De undeva că tu ai cumva OnlyFans. e pe Instagram, m-a confundat cu Conacu. Să ne De pe Instagram a confundat cu Conacu. Da, frate. Ok. Imediat vă dau piesa aceasta. Că bune, îmi faci promovare, să rămână mult. Cătălin Mandea, te pup, stai puțin. Deci Stop. Un pupic și să te invit la dans. Te cunoști de undeva, tu ai cumva OnlyFans. Tu e pe Instagram, m-a confundat cu Conacu. Să ne Deci, de pe Instagram m-a confundat cu Conacu, pun ca Imogen și mai tu pe isca dracu. Să pun ca Imogen și mai tupesc ca dracu. ca Imogen și mai tu pe Isca Dracu. Frunză ca Ferraro și mai futucius ca api n-a treabă. Dar cum o zic ca Ferraro sau cum ai zicem? Amuzant ca Ferraro. Ah. Fuda cu Nu Conacu zic să ne că pun ca gen... Nu, mă, stai mă. Imogen și mai tu pe isca dracu. Frunză ca Ferraro și A, da, ai dat gen, ai dat-o pe beat. Muzant gen. Da, m-am Am jucat cu observat chestia treaba asta. Păi nu sună rău cu aia. fuda cu Conacu. Păi nu, să eu ne când pun am ca zis, Imogen atunci și mi-am mai luat tu aia, pe că isca mi-mi place să dau dracu. totul Frunză din ca cap. Ferraro și mai futucius ca api n-a treabă. Ca să mă pot să-mi iau aia. Ca Abi. România vreau să fut Da, una ca n-am Barbie treabă sau cu România, vreau să Bă, fut nice, una ca Barbie. nice, Știi că nice, zice nice, că... nice, că da. Mersi mult. Bă, piesa se numește Stout. Sound, BMW. cu un D, Sound. Stound. Stound. Oricum, a dat-o eu în chat aici. BMW. Tare, sunt tare. Nu Mersi știam mult de treaba tot. asta. Mă așteptam Vamos. ca Imogen să dea prima dată de ea și nu tu, dar mersi mult de tot. Păi nici Mersi tu mult ai de dat tot. gen, practic, pe mine. Da, nice, sună bine. Bă, Vreau mersi, să- mersi că m-ai băgat în piesă, zi.
Nu, dar gen mi se pare foarte tare ceea ce faci și am zis să bag niște... bro. Să rămână mult. Să rămână și eu, deci gen foarte Și tare. să știi că cifrele nu te definesc ca om. Adică chiar dacă ai puține cifre poți să ai ascultători buni și tu să știi că faci treaba asta bine, doar că ești underrated. Dă-i înainte, că îmi place cum sună. Asta e, mersi mult de tot, deci apreciez maxim, mersi mult de tot, te pup, Kiss, kiss. te pupă fratele.